Deci noi suntem aici pentru a ne recâștiga respectul. Pentru că după ce la început eram eroi, acum nu mai suntem eroi. Acum suntem ceva jos de tot. În loc să ne respecte pentru că muncim foarte mult, pentru că și noi ne îmbolnăvim, pentru că și noi suferim, și noi intrăm în carantină, și din rândurile noastre mor, chiar dacă suntem eroi. E foarte important pentru că nu se respectă anumite condiții din punct de vedere administrativ, dar și financiar. Lucru pe care le-a permis guvernul din punct de vedere financiar și care nici astăzi nu s-au dat și sunt importante pentru colegii noi, pentru că a fost o